Visezi la propria casă? Nu mai aștepta ani de zile și nu mai arunca banii pe chirii. Hai cu mine să vezi casa de la Containere FDC, gata de mutare, durabilă și eficientă energetic. Această casă de 54 de metri pătrați este extrem de versatilă și poate fi amplasată unde dorești. Într-un colț retras de natură, ca o casă de vacanță, poate fi o locuință permanentă, dotată cu toate facilitățile și mobilată în întregime. La fel de bine poate acomoda turiști ca spațiu de închiriere. Casa este concepută cu o terasă generoasă de 7 metri pătrați, perfectă pentru serile în aer liber. Cu această terasă, ai spațiul vital pentru confort și libertate de mișcare pentru a cina în familie. Cadrul este de fapt o structură metalică premium cu un grad ridicat de durabilitate. Pereții termoizolanți și tâmplăria PVC de culoarea antracit completează finisajele de calitate. Toate acestea oferă casei un design modern și o durată de viață ridicată. Casa are 3 camere, fiecare optimizată perfect. Familia ta va avea spațiul necesar, chiar dacă lucrezi de acasă, pentru că una dintre cele 3 camere se poate transforma în birou. Ai tot ce trebuie pentru locuință modernă, structurată pe nevoile unei familii care ține pasul cu noutatea. Casa este dotată cu o baie elegantă, iar materialele de calitate utilizate oferă un confort fără compromis. Sună la numărul acesta de telefon și fă primul pas către noua ta locuință. O găsești în showroom-ul Containere FDC din București. Casa ta te așteaptă acum. Nu sta pe gânduri, nu rata șansa. Totul este pregătit pentru tine.